Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Mai avem puțin și vine primăvara și asta înseamnă că deja putem să ne apucăm să semănăm anumite culturi pentru răsaduri. Și cu ce culturi putem începe? Putem începe cu ardeii. Astăzi vom vorbi despre semănarea ardeilor. Procesul în sine este foarte important, pentru că atât momentul ales, vasul ales, substratul pregătit corect și pregătirea semințelor, toate aceste lucruri sunt extrem de importante. Pentru că de foarte multe ori, greșelile făcute în momentul însămânțării se reflectă negativ asupra dezvoltării răsadurilor și ca rezultat riscăm să ne pierdem răsadurile sau riscăm ca răsadurile noastre să fie alungite, bolnave, cu imunitatea scăzută, vulnerabile în fața bolilor și dăunătorilor și, per total, ca rezultat, recolta poate scădea foarte mult. Tocmai de aceea, grija noastră pentru plantele noastre începe din momentul în care noi le semănăm, indiferent că le semănăm în câmp deschis, în grădină sau în spațiu protejat pentru răsaduri. Așadar, trebuie să fim foarte atenți la fiecare cultură pe care o semănăm, pentru că toate aceste lucruri sunt extrem de importante. Și primul moment la care ne vom opri astăzi este perioada în care putem semăna semințele de ardei. Cum aflăm noi când putem să semănăm ardeii noștri? Cu siguranță nu întrebăm alți grădinari sau legumicultori care locuiesc în alte zone, în alte județe. Dacă locuiți în zona de sud, nu îi întrebați pe cei care locuiesc în partea de nord sau invers, pentru că nu există o dată universală pentru semănarea culturilor. Oriunde v-ați afla dumneavoastră, trebuie să calculați în mod individual această dată. Și această dată se poate calcula destul de ușor. Ca să o calculăm, trebuie să știm două lucruri. 1. Perioada de răsad la ardei, dacă vorbim astăzi de ardei, și data la care ardeii se pot transplanta în grădină, în zona în care locuim noi. Așadar, care este perioada de răsad la ardei? Perioada de răsad la ardei este cuprinsă între 60 și 85 de zile în funcție de soi. Cu cât mai târziu este soiul, cu atât mai lungă poate fi perioada de răsad. Dar nu este obligatoriu. Dacă aveți, de exemplu, ardei, un soi târziu de ardei și vârsta răsadului este de 60-65 de zile, iar ardeiul este pregătit pentru transplantare și vremea vă permite acest lucru, nu înseamnă că trebuie să mai așteptați până la trecerea acestor zile, 80 de zile cât este perioada maximă, ci puteți să îi transplantați mai devreme. În general, regula spune așa: mai bine să transplantăm răsadurile noastre puțin mai devreme, în condițiile în care răsadurile sunt bine dezvoltate, decât să le ținem prea mult captive în pahare, în alte vase în care le ținem. Pentru că răsadurile îmbătrânite, de regulă, sunt slăbite, au o imunitate slabă, sunt vulnerabile în fața bolilor, sunt vulnerabile în fața dăunătorilor. Per total, recolta acestora va scădea considerabil din cauza că noi le-am chinuit de la bun început. Tocmai de aceea trebuie să știm că răsadurile trebuie transplantate la timp. Când se pot transplanta răsadurile în grădină? 1. Când a trecut pericolul de îngheț. Trebuie să vă interesați când se întâmplă acest lucru la dumneavoastră în zona în care locuiți. 2. Când temperatura solului ajunge la 14 grade și mai mult. Nu se recomandă transplantarea ardeiului atunci când solul este rece. Dacă solul va avea temperatură de 12 grade, atunci dezvoltarea ardeiului va fi întârziată. Ardeiul va stagna. Dacă solul va ajunge temperatură de plus 10 și mai puțin, atunci ardeiul poate muri.
pentru că, în cazul acesta, toate procesele din interiorul plantei se vor opri, planta nu se va mai hrăni și va muri. Va îngheța și va muri. Iată ce se poate întâmpla dacă transplantăm ardeii noștri prea devreme. Tocmai de aceea trebuie să știți aceste două lucruri. Când nu mai vine înghețul în zona dumneavoastră și când solul are temperatură de 14 grade și mai mult. Am fost întrebată dacă afară sunt 15 grade și această temperatură deja s-a stabilit, ea nu scade sub 15-14 grade, când solul se va încălzi până la această temperatură. În cazul acesta sunt foarte mulți factori care influențează acest lucru. Un sol nisipos se va încălzi mai repede decât unul lutos. 2. Contează dacă solul este uscat sau umed și așa mai departe. Sunt mai mulți factori care influențează acest lucru. Tocmai de aceea vă recomand, dacă nu știți care este temperatura solului dumneavoastră, luați un termometru, îl îngropați la adâncimea, la acea adâncime la care urmează să plantați răsadurile, îl acoperiți bine cu pământ, așteptați câteva minute și verificați ce temperatură indică termometrul dumneavoastră. Este cea mai sigură metodă de a verifica temperatura solului. Așadar, dacă, de exemplu, în zona în care locuiți, momentul bun pentru transplantarea răsadurilor este 15 mai, atunci din această dată scădem 60 de zile și obținem data de 15 martie. Plus să mai punem 2 săptămâni pentru germinare și pentru răsărire. Pentru că, de regulă, ardeiul germinează mai greu decât roșiile sau decât culturile cu curbitacee, care de regulă germinează și răsar foarte repede și tocmai de aceea mai lăsăm 2 săptămâni și obținem data de 1 martie. În cazul acesta, dacă semănăm ardeii noștri în data de 1 martie, când vine momentul transplantării, atunci când deja și solul este încălzit și afară este cald, răsadurile vor fi pregătite pentru transplantare. Iată, așa se poate calcula data la care putem semăna ardeii. Următorul moment, la fel de important, este în ce semănăm ardeii. Există diverse vase în care se pot semăna ardeii, însă cel mai important lucru este dacă alegem vase individuale, atunci volumul acestora nu trebuie să fie mare. Volum maxim pe care ar trebui să aibă vasele noastre ar fi 100-150 de mililitri. Alegeți pahare, ghivece sau ce mai aveți dumneavoastră. Am mai vorbit despre vase, așadar puteți să vizionați și acel video în care vă dau câteva idei cum putem să ne confecționăm noi vase pentru răsaduri. Și v-am arătat inclusiv și acele sticle mici de plastic care sunt de 0,33, care tăiate în două ar fi perfecte pentru semănarea ardeiului. Sau dacă folosiți pastile cu turbă, acest lucru este perfect și în cazul acesta nu trebuie să vă faceți griji. Alegeți pastile cu turbă de 33-44 de milimetri și pe urmă trebuie să urmăriți răsadurile dumneavoastră, pentru că pe urmă va urma să le transplantați în vase mai mari, dar acolo vom ajunge puțin mai târziu. Dacă alegeți să semănați ardeii în răsadnițe comune, cum le spun eu, practic sunt lădițe, caserole de plastic și ce mai aveți dumneavoastră prin casă, atunci, atenție, cum se seamănă ardeii în cazul acesta. Umpleți, dar nu până sus, lăsați 1 cm, 2 până sus, umpleți vasul pe care l-ați ales, faceți șanțuri și acolo semănați semințele dumneavoastră de ardei. Distanța dintre semințe ar trebui să fie de 3 cm și distanța dintre rânduri în jur de 5 cm, pentru că ardeii vor avea nevoie de spațiu ca să se dezvolte. Dacă veți semăna semințele dumneavoastră prea aproape, în cazul acesta ardeii care vor răsări vor concura pentru lumină și ca rezultat se vor alungi, pentru nutrienți, pentru apă
și în cazul acesta ele se vor chinui de la naștere, cum spunem noi, ele se vor chinui de la bun început. Tocmai de aceea, dacă folosiți aceste lădițe sau caserole de plastic, trebuie să respectați acea distanță dintre plante și dintre rânduri. Dar mare, mare atenție! Dacă folosiți aceste răsadnițe comune, trebuie să știți un lucru. Ardeii nu suportă repicarea. Ardeii reacționează negativ la repicare în general. Ce înseamnă repicare? Am mai văzut aceste întrebări pe grupuri și vreau să vă spun că nu este nicio rușine dacă nu știm ce înseamnă acest lucru. Dacă suntem începători, este normal să nu știm anumite lucruri, anumite cuvinte, expresii și așa mai departe. Repicarea înseamnă transplantarea răsadurilor dintr-o răsadniță comună în vase individuale. Pentru că în acest caz, chiar și mulți legumicultori profesioniști greșesc atunci când spun că repicarea este transplantarea răsadurilor dintr-un vas în altul. Nu! Repicarea este transplantarea răsadurilor dintr-un vas comun într-un vas individual. Dacă aveți de la bun început răsadurile care cresc în vase individuale și pe urmă le schimbați vasul cu unul mai mare, în cazul acesta se numește transplantare și nu repicare. Așadar, în cazul repicării, ardeii suferă și au nevoie de 10-14 zile pentru ca să-și revină. Și dacă folosiți răsadnițe comune, puteți să mai adăugați 10-14 zile la acea perioadă de la semănat până la transplantat. În cazul acesta, dacă transplantați răsadurile dumneavoastră în data de 15 mai, atunci ar trebui să semănați semințele dumneavoastră cam la sfârșitul lunii februarie. Plus, minus. Acum depinde cum alegeți dumneavoastră. Tocmai de aceea mie îmi place să folosesc de la bun început vase individuale. Și cel mai ușor pentru mine, de câțiva ani, folosesc pastile cu turbă, așa cum v-am mai spus, și pe urmă transplantez răsadurile în vase mai mari. Când ați văzut că, dacă aveți răsadnițe comune, când ați văzut că răsadurile dumneavoastră de ardei au deja o frunză, maxim 2 adevărate, le transplantați, le repicați în vase individuale. Dacă aveți pastile cu turbă, urmăriți rădăcina. Dacă ați văzut rădăcinile care au ieșit deja la suprafața pastilei, dar nu foarte mult, de asemenea trebuie să urmăriți foarte bine răsadurile dumneavoastră, să știți că a venit momentul să le transplantați în alte vase mai mari. Și dacă aveți, de exemplu, ați semănat ardei de la bun început în pahare sau în alte vase de 100-150 de mililitri, urmăriți când ardeii dumneavoastră au 2-3 frunzulițe adevărate și dacă vă uitați și se văd rădăcinile acestora, că deja au ajuns până jos, până la fundul vasului, să știți că a venit momentul să le transplantați în vase mai mari. Dar în acest moment vom reveni atunci când va veni momentul transplantării sau repicării răsadurilor noastre. Acolo vom ajunge puțin mai târziu și nu astăzi. Așadar, ne-am lămurit în ce se pot semăna semințele noastre de ardei. Vase comune, pastile cu turbă, pahare sau alveole. De asemenea, alveolele sunt foarte comode. Dacă aveți spațiu pentru acestea, puteți să le folosiți. Însă, de asemenea, trebuie să vă urmăriți cu mare grijă răsadurile, pentru că ele, dacă vor crește prea mult și își vor petrece prea mult timp în acele alveole și dacă acestea sunt mici, atunci trebuie repede să le transplantați în vase mai mari. Acum ajungem la substrat. Am un video care este dedicat acestui subiect, iar acum spunem pe scurt. Substratul în care semănăm semințele noastre de ardei trebuie să fie afânat, permeabil, ușor, liber de boli și de dăunători și pe urmă, când după ce am semănat ardei și urmărim răsadurile noastre, acesta trebuie să fie umed, nu ud și nu uscat, ci umed în permanență.
Putem să luăm în mână paharul și să vedem dacă acesta este ușor, a venit momentul să îl udăm, dacă acesta este puțin mai greu, atunci putem să îl mai lăsăm. Chiar dacă la suprafață un pic am văzut că substratul s-a uscat. Dar aici vom ajunge iarăși atunci când vom vorbi despre răsaduri. Cum pregătim semințele? Semințele ardeilor, așa cum am spus de la bun început și așa cum am mai vorbit și în alte video, acestea germinează greu. Dacă temperatura nu este adecvată, semințele ardeilor pot germina și 4 săptămâni. Și poate fi absolut normal. Dacă noi dorim ca ardeii noștri să germineze mai repede, atunci trebuie să le oferim toate condițiile necesare. 1. Putem semăna semințele ardeilor în stare uscată. De regulă așa procedează legumicultorii profesioniști, pentru că dacă au mii de semințe de semănat, cu siguranță mai ușor și mai simplu este să le semene în stare uscată. În cazul acesta, cu siguranță contează extrem de mult calitatea semințelor. Și sigur, dacă produceți răsaduri pentru comercializare sau produceți răsaduri ca să le plantați și pe urmă să comercializați fructele plantelor pe care le cultivați, sigur că în cazul acesta cumpărați semințe profesionale și de la producători de încredere, producători serioși. Așadar, 1. Putem semăna semințe în stare uscată. 2. Putem să le ținem în jur de o oră în apă ca acestea să se umezească, deci practic să se hidrateze și atunci le semănăm, sau putem să le punem la germinat. Despre pregătirea semințelor atunci când le punem la germinat, de asemenea, am vorbit în multe video, acum spunem pe scurt. Prima dată le ținem puțin în apă călduță, pe urmă într-un vas întindem un șervețel, o lavetă curată sau un burete de vase, întindem semințele noastre pe acel material pe care l-am ales, pulverizăm cu apă, închidem cu un capac sau cu o folie și lăsăm la germinat. Temperatura la care ardeii germinează cel mai bine este cuprinsă între, atenție, aici am avut multe discuții, 28 și 30 de grade. De ce? Pentru că această temperatură, ardeii sunt iubitori de căldură. Și în cazul acesta, dacă ardeii vor avea această temperatură, ei vor germina doar în câteva zile. Mulți grădinari m-au întrebat cum le asigurăm această temperatură, pentru că în casă sau în apartament nu avem 28 sau 30 de grade. Într-adevăr, nu avem această temperatură în interiorul întregii case sau a întregului apartament, ci avem locuri în care, într-adevăr, există această temperatură. Aceste locuri sunt, de regulă, lângă sursă de căldură, dar, atenție, folosiți un termometru să vedeți ca în acea zonă să nu fie temperatura prea ridicată, adică să nu ajungă la 35 de grade, sau alegem undeva locuri mai înalte. De exemplu, punem pe un dulap, pe un frigider sau undeva la înălțime, pentru că, de regulă, aerul cald se ridică în partea de sus, adică în partea de sus aerul este mai cald decât în partea de jos și în cazul acesta, dacă alegem un loc mai sus, acolo cu siguranță temperatura va fi mai ridicată și potrivită pentru germinarea semințelor de ardei. Dacă, de exemplu, aveți semințe germinate, repede trebuie să le semănați. Cum le semănați, v-am spus mai devreme. Acum, în ce semănați am vorbit mai devreme, acum vorbim despre adâncimea la care se seamănă semințele de ardei. Adâncimea la care se seamănă semințele de ardei este de în jur de 1 centimetru. Puteți să luați o riglă sau puteți să luați un creion, un pix, un bețișor pentru sushi, un bețișor pentru urechi și puteți să însemnați cu un marker sau cu creion sau cu altceva, exact unde este acel centimetru și pur și simplu faceți niște gropițe de această adâncime. Plasați semințele dumneavoastră în interiorul acestei găuri și îl acoperiți cu
substrat. Și iată toată procedura. Dacă aveți, de exemplu, pastile cu turbă, este și mai ușor pentru că majoritatea pastilelor au deja acea gaură în mijloc, însă aveți grijă ca aceasta să nu fie prea adâncă. Și atunci lăsați doar, acoperiți gaură în partea de jos, ca aceasta să nu fie până jos, până la partea de jos a pastilei și aveți grijă ca aceasta să rămână doar la 1 centimetru adâncime. Și acolo plasați semințele dumneavoastră și acoperiți cu turbă de pe partea laterală a pastilei. Așa se poate proceda. Dacă semințele dumneavoastră sunt umede, dacă le-ați ținut timp de o oră în apă sau acum le-ați scos de la germinat și ele sunt umede, este absolut normal, cum putem să le manevrăm cu grijă ca să nu rupem rădăcinile care abia au apărut. Putem folosi ori un bețișor de urechi care are vată în capătul acestuia sau putem să folosim un bețișor pentru sușe, un creion cu radieră în capăt și în cazul acesta semințele se vor lipi foarte ușor pe capătul acestui instrument pe care l-am ales și cu o atingere ușoară a substratului, aceasta, adică sămânța, va rămâne acolo. Este o metodă verificată de mine și de mulți grădinari și este o metodă foarte uzuală. După ce am semănat semințele noastre, le acoperim iarăși cu o folie sau un capac de plastic și punem înapoi la acea temperatură de 28-30 de grade și așteptăm apariția primelor bucle. Când am văzut că apare prima buclă, înseamnă că plantele noastre încep să răsară și în cazul acesta trebuie să le luăm repede și să le punem la lumină. Dacă acel loc în care le țineți până la răsărire, dacă acel loc este luminos, atunci problema este rezolvată. Doar descoperiți viitoarele dumneavoastră răsaduri și dați jos folia sau capacul și le lăsați să crească în continuare. În acel loc unde ținem răsadurile noastre, în acel loc trebuie să fie uscat, acel loc trebuie să fie ferit de curenți de aer rece, trebuie să fie soare, trebuie să fie lumină și ca răsadurile noastre să se simtă bine. Temperatura optimă la care răsadurile de ardei se dezvoltă bine este în jur de 22-24 de grade. Așadar, dragi prieteni, alegeți un loc în care puteți să vă țineți răsadurile. Dacă nu aveți un astfel de loc și nu puteți să oferiți condiții optime pentru dezvoltarea răsadurilor dumneavoastră, mai bine să nu le produceți, ci să le cumpărați de la cineva de încredere. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost subiectul de azi. Sper că am răspuns la toate întrebările, pentru că am reușit să răspund, am încercat să răspund la toate întrebările pe care le-am primit din partea dumneavoastră și, ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări, cu sugestii și iată că vine primăvară, data viitoare avem calendarul lunii martie. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!